Casa asta a fost cel mai mare proiect al lui. Nu e însă la prima aventură. Apoi a aflat că e și mai greu decât să te însori. Casă pasivă, panouri solare, baterie, tot. Acum a ajuns să stea mai mult prin grădină, ca mulți bărbați de vârstă mijlocie. Cine ar fi crezut că un cyborg ca el are nevoie de ceapă? Probabil asta înseamnă că devine tatăl lui. De acum probabil vă întrebați cine îl filmează. Are cameraman? Gimbal? Steadicam? Ceva pe șine? Sau poate e doar AI? Ai văzut ce nebunii se fac mai nou cu AI? Oare arpagicul e adevărat? Ia stai că s-a dus în casă. Gata cu arpagicul. Cum de e gazonul verde în martie? Oare e totul doar în mintea lui? Ce căutăm noi în visul lui? Sau poate e visul meu? Dar ce caută Buhnici în visul meu? Dar cine sunt eu? Naratorul lui Buhnici? Pentru asta m-am născut eu oare? Cine i-o fi lucrat aici, domne? Dar uite ce bine arată parchetul. Și gletul e coală de hârtie. Hai că arată bine, ce mai? Cineva chiar a lucrat aici. Vai, piei satană! Ce om normal își pune bufniță la intrare? Anti-Gravity A1 este prima dronă cu o cameră 360 integrată. Nebunie totală. Și motivul pentru care nu ați văzut-o în toate clipurile de mai devreme e pentru că se șterge singură din cadru și poți să o pilotezi fără licență. Dar, dacă tot am dat banda înapoi, hai totuși să vedem ce avem în cutie. Și acum dacă vă întrebați de ce desfac camera după, e că am făcut montaj după. Așa că sper că filmarea a ieșit bine. Bun, hai să o și desfacem. Am aici pe masă un pachet complet, însă drona când o să o cumperi vine în cutia asta și vine cu mai multe decât te aștepți. Deși nu este prea mare, în interior, uite că n-am nevoie neapărat de șurichen, avem așa. Poșetuță. Asta le dăm un pic deoparte, ți le arăt după aia. Aici am manual, ceva de citit. Și, aici știu, aici e ca să-ți pui un covrig, o șaurmă. Ce avem în interior? Asta mă interesează cel mai tare. Pachet complet. Chiar nu s-au jucat cu tot ce au pus în cutie. De fapt, direct în geantă ca să fie viața ușoară. Le iau efectiv la rând. Joystick, exact cum ai văzut la dronele FPV. O să fie foarte distractivă filmarea asta, abia aștept. În momentul ăsta, totuși, ca să câștigăm timp, o să o pun la încărcat. Dar cu ce pot să o încarc? Încărcătorul de la GB. Aici e o chestie foarte tare și îmi place că vine în propriul lui pouch în interiorul genții, pentru că aici avem drona. Chestia asta e mult mai mică decât aștepți. Nu mă așteptam să fie într-o cutie atât de mică, dar care e secretul? Este atât de mică. Este atât de mică. 249 de grame. Nu ai nevoie de licență, câte vreme nu zbori deasupra oamenilor. Țipla aici, iar chestia asta este plină de camere. Nu sunt doar cele două camere 360 care, apropo, au un atenuator de șoc la interior acolo. Ea nu are un gimbal propriu-zis, ci doar efectiv niște, nu știu, stabilizatoare, niște amortizoare. Mai are două camere frontale, mai are camere de desubt și senzori de proximitate, mai are și în spate LED-uri și tot felul de stickere, să vedem. Se desface așa și așa. Trebuie să scot bateria. Tare. Ok. Cea mai grea piesă, cred eu, din tot ansamblul ăsta de, încă o dată, 249 de grame este bateria, evident, pentru că trebuie să zboare. Și o să zboare spre jumătate de oră, ceea ce, iarăși, este mai mult decât ai nevoie, pentru că vei economisi o grămadă de timp cu astfel de dronă versus una clasică. Pentru că de-aia filmezi o dată și poți să editezi 5 variante diferite. Are niște piciorușe. Cred că și le retrage singură, mă, la aterizare. Ce bine că mai am încă un încărcător de la gb.ro, pentru că se încarcă pe USB-C. Asta este cea mai smart chestie, iar aici o să vină cardul de memorie și pentru o dronă de felul ăsta, dacă vrei o calitate bună a filmării, mai ales că avem camere 8K, recomand carduri de viteză bună și pe GB avem inclusiv aceste carduri de la Lexar. Pentru cardul ăsta însă nu-i meritul meu, importatorul l-a trimis, oricum aș fi pus la fel. Sunt foarte deștept, mai ales atunci când nu fac ca Murphy. 4 LED-uri, o să-ți arate nivelul de încărcare. Foarte faină cutiuța asta. Trebuie să ai grijă de ea totuși că se poate murdări de praf, tocmai de aceea e bine că poți să o păstrezi în geantă.
Ce mai avem aici? Acum vin două dintre chestiile cele mai importante. Și nu exagerez, pentru că chiar dacă drona noastră este capabilă să zboare mult și bine, în pachetul acesta Fly More ai încă două baterii cu un astfel de dock de încărcare. O chestie foarte smart pe care o recomand oricui are de gând să ia în serios lucrul ăsta. Dacă e doar pentru vacanțe și filmări ocazionale, nu cred că ai neapărat nevoie de ea, dar nice to have. Și așa poți să o pui să stea pe masă. Conectorul USB-C, mai trebuie un încărcător. Noroc am 3. Și încărcătorul are propriul lui afișaj, care îți arată nivelul pentru fiecare baterie și poți să le și depozitezi așa, pentru că le va menține pregătite de filmare. Iar aici este chestia și mai importantă. Dacă ai văzut până acum o dronă sau ai mai zburat drona, apropo, îi salut pe cei care mi-au zis când mai testezi o dronă, e bine, ăsta este momentul, pentru că am tot văzut drone bune, însă am tot tras de timp până când am vrut să încerc un FPV. De ce? Nu sunt bun la zbor acrobatic și nu vreau să stric o dronă. Sunt încă traumatizat de la primul Phantom pe care l-am zburat într-o vie. Eram ceva mai tânăr pe atunci, făceam multe prostii, dar chestia asta va schimba totul, pentru că ochelarii ăștia permit să controlezi drona și să te uiți de jur împrejur de parcă ai fi un șoim în înaltul cerului și asta mă încântă cel mai tare. Please remove this sticker from the touchpad before use. Acesta este un touchpad. Please remove this sticker before use. Asta nu știu ce este. Dar ochelarii ăștia chiar arată serios și ei și au nevoie și de încărcare. Deci înainte să pleci la o filmare trebuie să te asiguri că ai toate lucrurile astea. Au și două antenuțe, pentru că asta mi se pare cea mai tare chestie. În loc să te uiți pe un telefon, o să spui ochelarii și controlezi drona cu joystick-ul. Și poți să-mi pun un micro SD, inclusiv aici în goggles, ca să înregistrez ceea ce am văzut din ochelari pentru situațiile extreme în care aș putea pierde drona. Foarte tare. Alte lucruri importante. Băieții ăștia chiar nu s-au jucat. Aici mai am niște adaptoare pentru ochelari de vedere, din câte știu. Aici am o microfibră, cablu, un șiret cu care să îți agăți chestii ca să nu scadă, probabil pentru joystick, cititor de carduri, ce șmecher arată, cu adaptor de USB-C și de Lightning. Chiar nu trebuie să pună chestiile astea, foarte tare. Și aici avem elice de schimb. 2, 4 și șurubelniță, pentru a le servisa că se prind cu șurub. Power cable. Bagi USB-ul aici și ăsta alimentează ochelarii. Aici. Extra. Avem un landing pad și recomand oricui care este serios în legătură cu zburatul, mai ales dacă te duci în zone cu nisip, să folosești un astfel de landing pad. Ce face asta? Exact ce promite. O să ai pe ce să-ți aterizezi drona, pentru că te vei trezi ca mine de foarte multe ori pe iarbă, ori pe nisip, ori în zonele astea cu chestii care riscă să îți strice drona, că ea va ventila destul de puternic, nu? Și atunci, asta poate fi o investiție, încă o dată, mai ales dacă ai de gând să zbori suficient de mult în zone profoase. Pe suprafețe plane este în regulă, dar asta îți generează o suprafață plană instant oriunde, pe care, apropo, drona o recunoaște și mai ușor și vine și aterizează automat la punct fix. O chestie folositoare pentru că drona are camerele 360 expuse, ele sunt puse sus și jos pentru că trebuie să cumva să decupezi drona. Ca să scoți drona din cadru, camerele astea trebuie să filmeze cât mai puțin din dronă. Imaginea va fi recompusă. E într-un fel ca o cameră 360 pusă așa și care i-au pus elici. Sunt cam aceleași camere însă pe care le-am văzut și pe camerele lor 360, aproximativ, cam aceeași tehnologie. Cu kit-ul ăsta o să pot să le schimb foarte ușor. Nu îl desfac acum. Sincer, sper să n-am nevoie pe durata filmării. A few moments later. Și încă o chestie, încă o baterie extra. Deci am în momentul ăsta o baterie în dronă, încă două în charging dock și o baterie extra. Mi se pare un pachet foarte bun încă o dată. Pentru cine are de gând să folosească suficient de des. Cred că ăsta este un semn, Vlad, că trebuie să filmăm mai mult în 360. Mai ales când lumina este bună, pentru că, încă o dată, asta nu este o dronă profesională. Este inclusiv pentru cei care sunt un pic mai amatori sau vor să-și îmbunătățească puțin setup-ul. Nu mai rămâne decât să o leg la aplicație. Să vedem cât de complicat poate să fie lucrul ăsta. She's alive. Hai, a încercat să scoată piciorușele, mă. Sărac. Mare atenție, folosește piciorușele înainte de decolare. Mare atenție, dacă ai deja o cameră 360 de la Insta360, va trebui să folosești aplicația Anti-Gravity. Asta e o aplicație mare, 2,2 GB. Pro tip, descarcă aplicația înainte să pleci de acasă, nu? Ce-mi place e că drona și ochelarii suportă Wi-Fi 5G, ceea ce înseamnă că își pot face update-ul direct, nu trebuie să-l trimit prin telefon și asta este o veste foarte bună. 2000 years later.
Deci asta e cea mai ciudată chestie, că în momentul ăsta trag cu drona, dar nu văd drona. Ia, totuși, poate mă văd pe mine. Da, mă văd pe mine, ia. Și evident că nu o să vrea să zboare pentru că e pericol. Îmi bingă-ne aici. Totuși, va trebui să o conving. Acolo ești. E super trippy. Deci, eu sunt aici, dar mă văd acolo. Și mă uit acum la tine. Și acum am trecut în sport mode, ceea ce înseamnă că aș putea să fac asta. Problema e, Vlad, cred că prefer să zbor fără ochelari. Pentru partea asta. Pentru că prefer să o văd pe ea în timp ce fac chestia asta. Asta e momentul ăla când trebuie să fim un pic mai deștepți de atâta și să ne ducem afară. Cel mai bine. Je bois pas de Gucci ni Versace, ma côté lit sur ton tapis. C'est pas du luxe, c'est de la magie, mon énergie part en folie. Rate pas le trip, oublie le prix, t'as de la chance, allez, qu'est-ce que tu dis? Vol à minuit, prête à Paris, roule le tapis, j'suis une lady. J'suis une lady, ouais. Je t'ai offert l'opportunité, t'es en train de gâcher. Dans la vie, pense pas trop, sinon tu vas tout rater. Allez, montre-moi ton courage, ne fais pas des grimaces. Allez, je veux pas des blabla, t'es trop lent, ça m'agace. Croyais que t'étais de mon étage, j'ai cru que t'avais de la classe. Aide-moi avec les bagages, et fais-toi efficace. Allez, pas de Gucci ni Versace, ma côté lit sur ton tapis. C'est pas du luxe, c'est de la magie, mon énergie part en folie. Rate pas le trip, oublie le prix, t'as de la chance, allez, qu'est-ce que tu dis? Vol à minuit, prête à Paris, roule le tapis, c'est au délit. Deci, practic, cel mai simplu mod în care poți să zbori este unde te uiți, îndrepți trăgaciul și descoperi ce dezastru au făcut porumbeii pe casă. Dar măcar te simți ca porumbei în momentul ăsta. Chestia asta este foarte trippy. Hei, hei. N-am zburat niciodată fără să văd drona și este o senzație foarte ciudată. Acum nu recomand nimănui să se apuce să zboare fără să fi văzut toate tutorialele. Am văzut câte ceva din ce am mai filmat alți oameni. Sunt cu spatele, nu? Așa. Și acum dacă întorc... Ok. Acum sunt cu fața spre mașină? Da. Habar nu aveam, eram cu spatele. Deci, sunt o grămadă de chestii pe care poți să le faci. Ea știe o grămadă de mișcări, de tot felul de preseturi și e păcat să nu te folosești de ele. Momentan, tot ce văd eu, tot ce pot să fac este să o zbor de colo-colo. Avantajul este că nu trebuie să mă pricep foarte mult la filmare, pentru că rezultatul o să-l edităm în post. Practic, ce vedeți în momentul ăsta pe ecran, eu sper că colegul nostru, editorul, nu a luat o razna de la câte mișcări am făcut de dronă, dar se poate mișca de la stânga la dreapta, dintr-o parte în alta, pentru că eu văd absolut totul. Oriunde mă uit, drona nu trebuie să se întoarcă, pentru că având aceste două camere, eu pot să mă uit în orice direcție. Dar din câte îmi dau seama, mai am încă o cameră frontală care mi-arată... Se mișcă și drona acum, nu? Da. Da. Deci unde mă uit, acolo îi dau direcția de zbor. Și acum, pentru că bateria este aproape de final, va reveni singură, să vedem dacă vine cum trebuie. Se întoarce? Se întoarce. Landing. Tare.
E foarte trippy. Nu sunt cel mai mare fan al ochelarelor de realitate virtuală, dar ce mi-a plăcut la ăștia este că am putut să-i reglez și de aici. Și de aici poți să reglezi dioptria, dar dacă tragi de ei dintr-o parte și în alta, poți să reglezi și distanța dintre ochi, astfel încât să poți obține claritate. Sunt surprinzător de clari. Este o chestie foarte bună, că nimeni nu are vedere perfectă și asta ajută, pe lângă faptul că poți să reglezi dioptriile. Nu cred că sunt pentru oricine. Nu cred că sunt neapărat o alternativă la DJI Mini 5. Este o altă experiență, dar cred că poți să scoți chestii mult mai tari din vacanță cu așa ceva. Cu o singură condiție, să-ți dai ceva timp, primele baterii să le folosești ca să înveți cum să o zbori. Am invitat să mă uit la tutorialele altora, am vrut să văd care este experiența mea și, sincer, sunt surprins plăcut. Sunt aproape convins. Cred că o să o mai testez. Și o să mai vin și cu alte clipuri și dacă o să vedeți niște filmări ciudate pe social media, s-ar putea să fie făcute cu un anti-gravity A1. Nu am adus-o aici doar ca să o lăudăm, după cum ați văzut, am forțat-o la golden hour spre sunset, adică atunci când soarele este la limită pe cer și apune. Toate dronele suferă acolo, mai puțin cele foarte scumpe, cu senzori foarte mari. Însă, pentru prima generație, eu sunt mulțumit. Așa arată o dronă de 249 de grame care poate să scoată și video vertical și orizontal și nu trebuie să tragi decât o singură dată, că oricum a doua oară nu cred că o păcăleam prin geamul ăla. Și după aceea poți să postezi aproape, uite așa. Îmi place cum arată viitorul dronelor și sunt sigur că generația următoare o să fie și mai tare. Dar suntem la limitarea asta de 249 de grame și cam atâta tehnologie a intrat în cea mai avansată dronă mică pe care am testat-o până acum. Nu e pentru toată lumea, mai am încă un minus pe care trebuie să ți-l spun. Trebuie să ai mare grijă dacă ai rău de mișcare. Există o curbă de învățare, cel puțin pentru mine prima jumătate de oră, după cum ai văzut și în curte la hub, a fost destul de greu. Recomand să tragi în sesiuni scurte și să faci pauze între ele, dacă nu cumva ești pilot de dronă FPV și ești bun de competiție. Pentru că eu sunt doar un om relativ normal și mi s-a făcut un pic rău. Dar cu toate astea, cred că asta o să intre în geanta mea pentru vacanțele cu familia, fără discuție. Și am mai trecut un pic de timp, între timp am mai zburat drona, m-am mai uitat un pic, m-am mai jucat cu ea și a trebuit să-mi fac timp și răbdare să copiez din dronă pe telefon fișierele, dar după aia am descoperit ceva foarte simpatic. Editarea se face în aplicație, foarte asemănător cu ce am văzut la aplicația de la Insta360. Și cam așa arată fișierele pe care le-am scos. Poți să le descarci local, apropo, se conectează prin Wi-Fi, 30 de mega pe secundă, mi se pare că e un transfer suficient de rapid, însă am și editat câteva dintre ele. Și hai să-ți arăt ce am scos. Însă după aceea o să-i dau leapșa colegului nostru Laurențiu, care este și el pasionat de 360 și o să ne arate aceleași filmări pe care le-am făcut eu cu niște încadraturi diferite, pentru că sunt cel puțin 5-6 moduri diferite pe care poți să le scoți. Da? Hai să începem totuși să o dăm pe exemple. Uite ce am scos eu. Te ții minte pe tine? Asta este Vlad al nostru și asta este drona noastră, care în momentul ăsta era cu spatele la el și se uita la geam și ieșea pe geam. Am dat cu spatele, după care am făcut fly-out
și zici că este o producție comercială, zici că am făcut o reclamă și asta este cea mai proastă lumină posibil pentru a filma cu drona. De-aia, dacă te uiți pe un ecran mare, nu este cea mai bună calitate. Am evitat să-i facem prea multă post-procesare, dar eu sunt mai mult decât mulțumit de ce am scos dintr-o dronă de 249 de grame. Evident, n-aveam cum să termin altfel decât cu un Tiny Planet. Chestia asta nu poți să o faci direct dintr-o dronă obișnuită, one shot. Și acum hai să mai vedem alte variante din același cadru. După care m-am dus mai departe. Fly-in-ul, când am venit din afara casei și m-am dus și am intrat în casă. Deci, ce vezi aici? Drona nu a zburat ca un FPV, că am mai văzut eu piloți din ăștia de FPV. Eu pur și simplu am băgat drona în casă, m-am dus cu ea până sus și m-am întors și asta este ceea ce mi-a rezultat mie. Încă o dată o să băgăm la montaj chestiile astea și fișierele. Aici este unul dintre minusuri, când e lumina foarte complicată, ochii bufniței mele chiar au speriat și drona. V-a plăcut montajul nostru, apropo? Mai facem chestii din alea? Nu suntem așa de buni pe prank-uri și pe film artistic, dar am încercat. Iar partea cu drona, eram dincolo de golden hour, eram la blue hour, era deja aproape întuneric, însă, sincer, toate chestiile astea arată excelent și, din nou, eu l-am scos în 16:9, dar acum o să vă arate, spre exemplu, același cadru de la aceeași seră, extras în 9:16. Și aici apare o diferență importantă, pentru că această cameră este agnostică de verticală, orizontală. Nu interesează dacă e așa sau așa, pentru că ea trage 360 și din chestia asta pot să export fără probleme un filmuleț chiar mai simpatic pe vertical pentru social media. La prima vedere, toată filmarea asta pare ca și cum aș fi avut o cameră 360 pe un monopod. Da, aș fi putut să fac chestia asta, dar de aici, din interior, unde am tras cu drona, deși nu pare, după aceea, cam pe aici se termină ce puteam obține, spre exemplu, cu un stick. Că din unghiul ăsta de aici din seră, cam pe aici se termină stick-ul. Și de aici începe partea de dronă. Și am făcut și un transtrave, un efect foarte spectaculos, pe care, încă o dată, nu poți să-l obții pe o dronă obișnuită. Cu toată sinceritatea, toate chestiile astea sunt spectaculoase, însă nu sunt chestii broadcast ready. Nu sunt pentru un nivel foarte ridicat de producție. Pentru așa ceva, vei pune o cameră 360 profesională pe o dronă profesională. Asta este o dronă de vacanță cu superputeri, dacă vrei, care pe mine unul m-a câștigat pentru cât de ușor a fost. Zbori odată, scoți cel puțin 5 chestii diferite pe mai multe dimensiuni. Că nu scoate doar 16:9 sau 9:16, poate să scoată 1:1, 4:3. Doar tu decizi, pentru că aplicația chiar este capabilă de multe lucruri. Și poți să scoți și fotografii și multe altele. Am lăudat-o destul, dar astea sunt plusurile și minusurile. Cu toată sinceritatea, nu cred că este chiar pentru oricine, dar dacă vrei să scoți chestii spectaculoase din vacanță cu o dronă mică, aceasta este singura alternativă serioasă la dronele mini de la DJI, cu care seamănă izbitor, doar că aduce în plus partea de 360 de grade și un alt unghi, chiar și la imaginile plate, flat, pe care le poți obține. Sper că cu această ocazie i-am satisfăcut și pe prietenii noștri care mi-au mai cerut prin comentarii: George, când mai faci un review la o dronă? E bine, uite, am făcut un review la o dronă 360. Dacă ți-a plăcut ce ai văzut astăzi, ca de obicei, dă un like, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Facem chestiile astea din drag de tehnologie, dar și pentru tine. Tot pentru tine aducem pe gb.ro încărcătoare cu fir retractabil. Nu sunt rulete, sunt încărcătoare. Avem încărcătoare de 45, 65, 70 și 100 de W care încarcă orice. Fiecare dintre ele are câte 3 porturi. 2 au cablu retractabil și sunt cele mai bune încărcătoare pe care poți să le cumperi acum. Încă avem reducere pentru ele la momentul la care publicăm acest material. Dacă le mai găsești pe stoc, le poți lua de pe gb.ro. Dar cam atât pentru astăzi, însă până data viitoare, să vă fie numai bine!